Salut! Aptoide. Dacă nu aveți aptoide, nu puteți să vi luați sau intrați pe Google Aptoide și vă arată acolo opțiunea. Dacă nu vreți să instalați, intrați acolo unde scrie download Aptoide. Cum ni se pune numele? Lasă-l așa. Upsi. În Italia, la Cagliari. Da, mergem la Cagliari. Dacă mai vreți episoade în continuare, apăsați butonul de like, pentru că eu de atunci văd susținerea ta. Câți bani avem? Cât buget avem? 26 de milioane. Haideți să luăm și noi să achiziționăm. Vreau de un mijlocaș. Pe milioane, cele 27. N-avem 27. Sau să ne dăm 27 ne 15 Bolivar 27. N-avem bani. Cancel. Înviam Ibora, da. 23. E bine. Mai rămânem cu 3. Hai să luăm de la Palermo. 25 bani. Avem bani, dacă știam la Podina. Nu mai contează. Hai să dăm la primul meci. Hai să băgăm aici locul ăsta. Hai să-i dăm drumul la meci cu Bilbao. Da, puteți să mă asta puțin mai așa. Stați puțin, o să se schimbe ecranul. Nu știu dacă se mișcă în lag. Am avut retezătări pe acolo, dar dacă se vede în lag, puteți spune în comentarii și astăzi va mai apărea un episod de Minecraft lume nouă sau Skyblock. Nu. Deci va apărea, scuzați, va apărea o lume nouă de Minecraft. Am revenit aici cu golul nostru de 1-0. Cop, parcă da gol. Longo, nu știu cum îi cheamă pe ăștia. Saul, Longo. Mai departe pentru n-am văzut cine. Piasio, nu știu cum îi cheamă pe ăsta. Longo. Pentru Cop. Conti aproape de disperare. Saul. Cop, Long. Cop.
Pisano pentru copii. Din nou Pisano. Pisano centrează în brațele lui pierde mingea până la urmă. Muru. Aruncă de la margine Muru. Muru pentru Pizarro, dar Pizarro n-a ajuns. Pedro recuperează foarte bine. Bază pentru Ibora, dar mingea a fost prea în spate. Acum Munin recuperează Ibora foarte bine. Conti pentru Pisano pentru Longo mai departe pentru Cop, dar a fost mingea este prea lungă. Aproape de recuperare, dar recuperează Cop, pasați pentru Conti cu dreptul. Sau faul al lui Sau. Da. Clipul acesta va apărea la 12 și 5. Eu îl postez atunci, voi îl vedeți. Dar nu mai contează. Haideți să-i dăm. Aici nu una meci, 2 meci pe episod, chiar 2. Și o simulare dacă avem meci ușor, desigur. Dacă nu avem meci ușor și 10 minute va dura clipurile. Dacă nu durează, de fapt, haide să-l facem de 15 minute. Dacă mai durează un meci, 5, nu. Dacă durează un meci, hai să-l facem de 20 zi. Nu mai contează asta, contează foarte mult. Avem 1-0 și Longo recuperează foarte bine. Longo, bară, Roseriti. Conti, bara lui Conti. Iturat, dacă nu mă așa, stați puțin. Ai, trage-te. Moron, sau cum îl cheamă, stai. Moron. În locul lui Turascu și Benaziga. Nu mă interesează jucătorii ăștia. Noi n-am făcut nicio schimbare până bitul 70, mai sunt 20 de secunde, poate mai bine zici de 20 de minute, dar și eu 20 de minute, pentru că ar fi 20 de minute, ar mai dura filmarea, s-a terminat la 20, la și 10 și 11 pe acolo. Dar nu mai contează ratare incredibilă lui Longo, Benat, este Veratia, Hidro, Everic, Laport. Longo, recuperează foarte bine, Longo, în fața golului, Longo, apără portarul, centrare, sau, din nou corner, Pedro cu o centrare pentru Ibora, resping jucătorii celor de la Pisano, aruncă de la margine Pisano pentru Longo, dar mingea n-a ajuns la Longo, la port, Cop, n-ajunge la minge, Ibora recuperează, pasează, este fault, Ibora, bara lui Ibora,
și ora. 10 și 14 minute, aproape de să se termine episodul aici. Bare! Noroc maxim pentru cei de la Bilbao! Noroc maxim! Bara lui Longo! Mai are o șansă, sau pentru Cop n-ajunge la minge, dar recuperați foarte bine, dar se dă faul pe la urmă. Ultimul minute se termină și episodul. Cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Chris Dumitru, vă salut pe toți, baftă lume, pa, pa!